Iată. 5 a 11-a vlog 5. Comedia umană. Când un om trece printr-o tragedie, conflictele interne și externe care stau ca argumente la baza tragediei fundamental sunt baza unei comedii. Pentru cineva care trăiește într-o lume simplă și perfectă, toate frământările unui antagonist sunt comedii. Pentru că lucrează împotriva rațiunii, împotriva simplității, împotriva realității. Și doar e o simplă luptă. De aia, când întrebi un cerșetor, de ce ești sărac? Comedie. Pentru că tu înțelegi de ce este, el nu înțelege de ce este și se simte blocat în propriul lui. Și când săracul își dă seama, bă, sunt de restul lumii. Asta e. Pentru că și astea. Aici ajungi. La comedia umană. Oricât ai suferi, oricât ai dedica, orice ai spune, e o comedie umană, că în realitatea nu păcăne. Când simplitatea vieții nu e dedicată unor principii. Un om care se bate pentru niște valori și își dorește să nu le piardă, comedie. Și atunci ce faci? Accepti că e și râzi de propriile neputințe sau continui să fii o comedie umană și să întreții și propria stare de inconștiență sau îți accepti pe cetea sorții și râzi de propria soartă. Dar poate că n-ai avut cu cine. Poate că n-ai simțul umorului. Sau poate că îl ai. Dar ești comic doar pentru alții și tu treci printr-o dramă.
existențială. Super. Hai că ne auzim. Vlog 5 out.